Prietenii mei sunt în pericol. Tocmai s-a sunat alarma de tsunami. Ce mă fac? Ce mă fac? Salut, prieteni, și acum mă aflu în Jakarta, așa cum v-am spus de dimineață. Nu am văzut mare lucru astăzi, doar am fost într-un târg unde am pierdut practic timpul și am mâncat câte ceva, dar ce vreau să vă arăt, nu sunt clădirile astea din spate, am celălalt telefon pentru că vreau să vă zic ceva despre ceea ce o să vedeți în continuare. Este vorba de acest Obelix. Da, o să rămân pe această imagine. Este vorba de acest Obelix care este monumentul național de aici din Jakarta sau din Indonezia, mai bine zis. Nu o să intru pentru că n-am voie. A fost deschis până la ora 4, iar acum este aproape de ora 6 seara. Aceea este deja întuneric. Acest monument a fost făcut datorită independenței Indoneziei față de celelalte țări care au fost în preajmă. Dar haideți să vă arăt puțin și aici în zonă, care sunt mai aproape toate, din câte am înțeles, sunt clădiri guvernamentale. Tot ceea ce vedeți pe aici înseamnă o clădire guvernamentală făcută în scopul a ceva, Ministerul Apărării, Ministerul Culturii, ministerele de aici în Jakarta. Ok, iar acum o să vă spun despre asta. Prescurtarea lui este Monas, așa îi spun ei aici indonezienii. El a început construcția lui pe 17 august 1961 și a fost finalizat pe 12 iulie 1975 și a durat aproape 14 ani acest monument. Are ca înălțime 132 de metri și jos la bază, nu știu dacă puteți vedea, o să fac un pic de zoom. Jos la bază, acolo mai exact, da? Este muzeu, practic, muzeul. Este muzeul lor. Iar sus, din câte am înțeles, este View 360 pentru întreaga țară. Pentru întreaga țară, pentru întreg oraș, Jakarta. E destul de frumos, mai ales acum seara, se vede chiar super bine. Nu știu dacă ziua, dacă te apropii de el, se vede mult mai ok. Să încerc să fac și eu niște poze din acest video, de ce nu? Și o să mă apropie de chestiile acelea de acolo. Da, este intersecție și văd că a făcut un carusel tras de cai. Arată destul de simpatic. Chiar mă duce cu gândul la Bali, să zic oarecum, pentru că văd acolo sus niște zei, să zic așa, niște zeități. Să văd cât de mult pot să mă apropii, să vă arăt și acea chestie care arată destul de bine. Dar pot să zic că Jakarta nu te dă pe spate, deci dacă vii aici cu mari așteptări, să știți că aici în Jakarta este la fel ca și în Manila. Nu prea e mai nimic de făcut. M-am uitat oricum și pe net, cam ce aș putea să vizitez și în mare parte este legat de mănăstiri. Nu mănăstiri ca la noi, ci de moschei, pentru că aici sunt undeva la 90% sunt musulmani. Hai să vedem mai de aproape acum asta. Da, acum depinde de fiecare. Să vedeți ceea ce vreți să faceți. Aceea chiar arată super bine, chiar îmi place. Și mai este încă o clădire după, nu o să merg până acolo pentru că este un pic departe, care arată super bine. Cam, să vă spun și despre aceste trăsări. Trăsările acestea văd doar primul pe aici, puțin prin zonă. Ia să întreb pe băiatul ăsta cât costă mai exact și cât face. Cât? How much? Yeah, how much? 150,000. How many minutes? 15 menit. What do you mean that? Nanti kita foto-foto di Istana, depan Monas. Istana Monas. Okay, so you go inside? Okay, thank you. No. Da, deci zice că este 150.000 să te plimbi cu căruța și practic doar faci un ocol de jur împrejurul acestui monument. Eu zic că nu este destul de scump, 150.000 înseamnă, cum v-am spus, 45 de lei. Și eu zic că merită, dacă sunteți doi cel puțin, pentru că 2 este capacitatea maximă cu acea căruță, eu zic că este destul de ok să o faceți și pe asta. Vreau să zic că am mâncat ceva bine, dar părul meu mi este dat peste spate, sunt treaz de dimineață și deja s-a făcut seara și am avut ceva vânturi pentru că
A trântit și un piculeț de ploaie astăzi. A meritat oarecum, am mâncat câte ceva. Uitați să urmăriți și celălalt vlog despre mâncare, pentru că este ceva interesant, să zic așa, oarecum. Și am cumpărat, haideți să vă zic, o sticlă de Sprite, una de Coca-Cola normală, una de Coca-Cola Zero și o sticluță foarte mică, cred că avea undeva la 100 de mililitri de cola. Toate astea 4 la un preț de 10.000 de rupii, asta înseamnă 3 lei. Da, ați auzit bine, 3 lei 4 sticle de suc. Deci când am văzut asta n-am putut rezista și am luat, bineînțeles, am băut sticlă de aceea mică și am rămas cu celălalt. Tot aici în Jakarta am ajuns să văd și două chestii care la noi în Europa, sau cel puțin așa știm noi, cel puțin în Europa, că astea două nu se înțeleg. Aici este vorba despre religie, pentru că se știe foarte bine, din cauza religiei s-au făcut foarte multe războaie și încă se fac războaie întreagă. Vă arăt, avem o catedrală total normală, da? Ortodoxă, catolică, în fine, cred că este catolică cu siguranță, pentru că aici nu cred că sunt foarte mulți ortodoxi. Dar chiar aici, în spatele meu, avem moschee și este și cea mai mare moschee, din câte am înțeles, de aici din Asia. Nu știu dacă o trece pe cea din Abu Dhabi, dar am înțeles că este una dintre cele mai mari. Nu, cu siguranță nu trece pe cea din Abu Dhabi și cu siguranță nu trece nici pe cea mai mare, care este cu siguranță cea din Turcia. Chiar nu mi-am amintesc exact locul de acolo, dar știu că aceea este chiar cea mai mare moschee din lume. Cred că asta este cea mai mare moschee de aici, din Indonezia. Da, și uitați ce coincidență, este doar o aruncătură de băți, practic, la propriu, nu la figurat. Este doar o străduță mică, cu un singur sens, care despart cele două religii, să zic așa. Și dar uitați cum se poate trăi în plină siguranță, să zic așa, sau în deplină armonie, mai bine zis. Da, priviți. Nu pot să zic că arată rău, chiar și această moschee, dar este de-a dreptul uimitor cum de aceste două religii se întâlnesc și comunică practic între ele, dezvoltând această țară. Hai, cam atât și de aici, pa, pa! Prieteni, iar acum mă aflu în centrul vechi aici în Jakarta. Încă am o groază de bagaje cu mine, mă dor puțin mâinile și am venit să vă arăt și vouă cum arată, cel puțin aici în zonă, cum arată centrul vechi. Sunt tare curios să văd dacă se aseamănă centrul vechi de aici cu ceea ce știm noi în Europa, cel puțin, sau chiar și în București, dacă mă priviți din București, cu țările musulmane, pentru că aici predomină ceva de genul 90% sunt musulmani, așa că mă aștept ca și feeling-ul, la senzația de aici să fie un pic diferită, să zic așa, față de ceea ce știm. Dar aici foarte multă lume stă jos, pentru că va fi, sau este deja muzică live, sau doar începe încălzirea. Așa că nu fac griji oricum dacă voi lua copyright, pentru că este live. Și vreau să mă opresc să beau și o bere undeva, chiar am nevoie de o bere. Am stat toată ziua numai pe sucuri și parcă simt nevoia, pentru că aici este și aici cald, la fel ca și în Bali, dar nu știu, parcă se simte diferită umiditatea de aici din zonă. Așadar trebuie să vă înzestrați cu foarte multă răbdare și lichidă, pentru că veți transpira. A început să cânte. Wait a second. A început să cânte, așa că o să mă duc puțin mai aproape să vedem și cântăreața. Cam atâta, dar am vrut să vă arăt foarte puțin cum arată pe aici. Ok, o să revin imediat ce termin de filmat. Haideți să vă arăt aici în Jakarta și cum arată diferite chestii un pic dubioase, să zic așa, de mâncare. Marea majoritate, așa cum bine știți, sunt prăjeală. Aici este acea supă bakso, după cum o țineți minte. Telur gunung, se pare. Și aici văd sos de chiftele. Cam așa arată.
Baxo. Și văd pe aici acele sucuri care eu am încercat destul de multe în Bali. Chiar am luat destul de multe. Aș vrea să încerc ceva care este un pic mai dubios, dar chiar nu știu ce să încerc. Aici văd niște Baxo Bacar. Sunt acele biluțe care le găsiți în acea supă Baxo, doar că aici sunt la grătar sau prăjite. Ceea ce nu știu cât de delicioase pot fi, dar se pare că oamenii pe aici le mănâncă. Să vedem ce mai găsim un pic mai în față. Aici ayam bakar. Deci ayam înseamnă pui, iar bakar înseamnă la grătar. Deci pui la grătar. Aici mie ayam Baxo. Hai să revin când o să văd ceva, pentru că văd că în mare parte mai toate sunt cam asemănătoare. Deci nu există ceva în mod special care să pot să vă arăt. Sau ceva dubios, așa cum v-ați obișnuit probabil din vlogurile mele din Vietnam. Dar țineți aproape, voi ajunge înapoi în Vietnam. De astăzi, în 5 zile, voi pleca înapoi acolo și o să vă arăt fel și fel de ciudățenii. Și încă ceva, dacă vă aduceți aminte tot din Vietnam, aceste găluști sau prostii cârnăciori, toate la grătar. Mi-aduc aminte foarte bine și deja mi se face dor de Vietnam. Vietnam, vin acum. Cartofi prăjiți la punguță. Cred că este undeva la 3000, asta înseamnă 1 leu. Dar mi se pare un pic cam dubios pentru că sunt foarte scumpi. Și aici avem, bineînțeles, dar să vă arăt mai de aproape, picioare de pui. Avem aici și crabi. Nu știu exact cât costă fiecare în parte, dar ar trebui să fie bun. Băi, asta e ceva care nu știu dacă să-mi iau sau nu. E că o să-mi pare rău dacă nu iau, așa că o să cumpăr. How much? 10,000? 6 pieces? De 6 bucățele și 10.000. O să iau și niște dintre astea să vă arăt, să văd exact ce gust are, mai exact. Ok. Hai să pun pauză să scot de aici banii. Haideți să vedem și ce gust au astea. Pentru că în Hong Kong le-am văzut, chiar și în Japonia le-am văzut, dar nu am cumpărat și nu știu exact că sunt la fel ca acolo sau nu. Dar de data asta am zis că să le iau. Am luat cu sos picant, e spicy. Acum să vedem cât de picant este. Bineînțeles, maioneză, la fel ca în Coreea. Deci este stilul acela corean. Cred că aici sunt destul de multe sosuri la alegere. Eu am cerut picant și se pare că vine doar cu sos spicy, cu maioneză. Și văd că acum mai pune și ceapă caramelizată, 2 bețișoare micuțe. Și haideți să avem poftă. O să mă opresc undeva să gust una și să vă spun și ce gust are. Până atunci, pa! Haideți să vedem acum și ce gust are aceste găluște, da, să zic așa, din wow. Hai să vă dau un pic așa din acea lumină, care practic sunt aduse din Japonia, din câte am înțeles. Cele care tocmai ce le-am cumpărat. Wow, deci sunt foarte fierbinți. Nu se simte gustul de spicy, sau cred că cel puțin limba mea nu mai sesizează așa ceva. Muzica live, bineînțeles, așa cum se știe în centru vechi. Dar da, pot să zic. Deci recomand să luați aceste găluște, să zic așa. Sunt un pic lichide. Uitați cât de moi sunt. Hai să desfac una, ca să dau o lumină. Hai să desfac una, să vedem dacă pot prima dată să o desfac. Da. Am zis că cu 2 se poate, dar tot nu pot. Da, deci cam așa arată înăuntru. Și
cred că acesta este cârnăcior. Da, cred că acesta este un cârnăcior și alte chestii, ou, bineînțeles, și cred că este orez, sau cel puțin așa cred eu că este orez aici. Și încă ceva verde și nu știu dacă este verde dinăuntru sau nu. Nu, este dinăuntru, da, m-am uitat eu, atenție. Hai, sunt super bune, a costat numai 10.006 bucățele. Eu zic că pentru un snack este destul de ok. Și ca preț și ca... Zic că merită să încercați dacă veniți aici în Jakarta să luați așa ceva. Deci nu este scump, nu este cel mai bun, dar se merită. Tocmai ce am intrat acum într-o cafenea. Este una foarte faimoasă cafeneaua aici. Și se pare că avem locurile sus. Trebuie să urmăresc această fată sau prietenă. Și va fi pentru prima oară în care voi bea și eu o bere aici. Sunt tare curios să văd ce bere au și cât costă. Că am înțeles că este foarte frecventat de turiști, așa încât prețurile sunt un pic mai piperate, să zic așa. Ăsta este locul nostru. Wow, și e super bine pentru că este liniște. Deci aici este destul de ok. Haideți să vedem împreună și meniul. Nu o să iau nimic de mâncare, dar deja văd aici nasi goreng la 98.000. Ceea ce în Bali asta ar costa, bine, istivueva. Probabil că este ceva diferit. Dar asta mai mult de 30.000 nu cred că o găsiți în Bali. Asta să vedem ciorbă. Soto ayam lemongrass. Deci asta este 80.000 aici, care tot așa în Bali îl găsiți la 35.000. Sate kambing. Da, ăsta costă cam 50.000, sate kambing. Kambing înseamnă capră. Dar aici este 158.000. Deci de 3 ori mai scump. Haideți să ajungem și la băuturi, pentru că eu vreau doar să beau. N-am venit aici să mănânc. Bere. 55.000 Bintang. Heineken la... Hai să pun așa, să vedem mult mai bine. Heineken la 65.000, iar Corona 85.000. Deci astea sunt prețurile de aici. Nu pot să zic că sunt piperate la preț, pentru că de obicei astea sunt cam 40-45.000 oriunde. Doar că diferența între aici și Bali văd că nu scrie ca mărime, pentru că în Bali sunt Bintang normal, small sau Bintang mare. Asta înseamnă 400 de mililitri sau 700, nu mai țin minte exact cât, dar cam asta e. Sau voi care și bere la draft. Bintang regular, mică sau mare, Heineken, mică sau mare, Bintang, Heineken Pitcher, cred că este butoiul acela de 1 metru, și Tower. Asta cu siguranță este butoiul, deci asta înseamnă că este posibil să fie Pitcher buchetul de bere. Deci cam astea sunt prețurile aici. Nu pot să zic că la materie de bere și de mâncare, de fapt nu mai totul, chiar totul este aproape dublu la preț. Dar la băutură eu zic că este destul de ok. Să vedem dacă au și ceva deserturi, sunt tare curios de deserturi dacă au. Snack bar, sate, dishes. Hai să vedem la sfârșit, poate că au la sfârșit. Deși n-aș crede, dar să vedem. Dacă este vorba mai mult de vinuri, 4.700.000, un Chate Hall, acesta de aici, 4.700.000, înseamnă 300 de 250 de lire sau 13 milioane. Dar se pare că nu au deserturi, doar atâta, mâncare și băuturi. Prietenii mei, sunt în pericol! Tocmai s-a sunat alarma de tsunami, ce mă fac? Ce mă fac? Trebuie să fug repede acasă. Haideți, ne vedem data viitoare, pa, pa!